Acest program poate fi vizionat de toate categoriile de vârstă. Genul programului: reality show. Astăzi, la Schimb de Mame, cunoaștem două femei cu vieți total diferite. Adriana, de 25 de ani, pentru care viața înseamnă multă muncă fizică. Nu mă dau înapoi de la nimic, indiferent ce muncă ar fi, chiar dacă nu știu ori. Dorințe neîndeplinite. Nu prea ieșim, deși mi-aș mai dori și eu câte o cină sau câte un suc sau așa, dar Petre are alte treburi și nu vrea. Dar și acceptări venite dintr-o înțelepciune rurală. Sunt o mamă norocoasă pentru că am doi băieței frumoși și sănătoși. Rare! La tractor, ai venit și să semeni cu tractorul? Și Mari, de 40 de ani, care a renunțat la serviciu să se dedice creșterii fetiței sale. Pe primul plan este fetița. Dacă ea nu se simte bine, stau lângă ea, nu fac nimic. Ea este pe primul plan. Dar și relației cu Ionuț, iubitul pe care îl are de 8 luni. Chiar sunt o femeie fericită pentru că Ionuț mă iubește. Nu-mi iubește fata și suntem o familie. Wow! Cele două vor face schimb de mame pentru o săptămână. Dă-te jos! O experiență unică în viață. Aia mea la pădure! Iar pantofii. Îi cunoaștem acum pe cei din familia George, mama Adriana, tatăl Petre și cei doi copii, Rareș și David. Împreună suntem familia George. Adriana s-a căsătorit foarte de tânără cu Petre. În 2018 am avut nunta, după care în 2019 au apărut Rareș, în 2020 David. Că de la început au hotărât să locuiască în gospodăria imensă a părinților ei. Petre mă ajută la orice, și cu copiii, când le facem baie sau când îi schimbăm, mă ajută la orice. Aflat în Apuseni, în satul Cib, aici găsim cam tot ce poate crește omul pe lângă casă. Vaci, multe vaci, porci greu de numărat, oi, găini, pui, dar și albine adunate în mulți stupi care dau multă mire bună. 3 generații locuiesc în gospodărie: mama Lina, părinții Adrianei, cei doi soți tineri și cei doi copii. Adriana este o femeie care muncește cot la cot cu orice bărbat. Mânuiește drujba fără emoții. Conduce tractorul de se miră mulți văzând-o. Sapă în zile dogoritoare, mulge vaci dimineața când mulți încă dorm și curăță la animale fără să strâmbe mult din nas. Unde mai pui care doi copii? Și desigur câteva dorințe încă neîndeplinite. Mi-ar plăcea să avem mai multă intimitate, să fim mai noi, să avem o casă noastră. Chiar dacă stăm cu părinții mei, nu se bagă între noi sau peste noi cu anumite lucruri, dar totuși parcă ar fi mai ok așa, să fim mai doar noi. Eu m-am mutat la apartament, dar soțul nu vrea, zice că lui nu-i place, că trebuie să miște ceva pe curte sau îi place să crească animale. Petre este mai molcom din fire și așteaptă ca timpul, acest timp care la munte curge mai lent, să le rezolve. Pe parcurs, Cine știe ce mai fi. Posibil să facem o căsuță undeva mai jos și în timp, peste câțiva ani. Cunoaștem acum familia Dăncilă Incescu din Orșova, Mari, de 40 de ani, fetița ei Eve din prima căsătorie și Ionuț, iubitul lui Mari și viitorul soț. Bine ați venit la noi! După o căsnicie eșuată, Mari și-a refăcut viața încă nu oficial alături de Ionuț, bărbat de 32 de ani, trecut și el printr-un mariaj din care are la rândul 2 copii. Eu cu Ionuț ne-am cunoscut pe Facebook. Ne știam din oraș, dar nu vorbisem, niciodată. Și ne-a trimis cerere, noi am acceptat. L-am mai lăsat câteva zile, că știam că e căsătorit. Și după aia am aflat că este despărțit. În să dau, accept să vedem ce vrea. O admiram și prin parc, și am copii, vom măsura mică până picioare și mă răcă pe spate, de nas mult. Ce? Ia mult, păcat așa, e clară dreaptă, nu vrea. Adică ce care m-a renat, am crescut acum 8 de zile, în care două să fie, deja mi-am și mutat rău. Ionuț este capitan de vas, câștigă bine, are o meserie frumoasă și de bine, mai ales că vede multe minunății din această lume. Dezavantajul este destul de mult implicat. Un voiaj la mine durează aproximativ o lună de zile, o lună și săptămâni, plus minus. Soția
început să înțeleagă, e o meserie foarte grea, dar mulțumesc Dumnezeu că a acceptat această meserie. Ionț câștigă bine, Mari și-a permis să renunțe la serviciul ei și să devină casnică, căind unor haine la comandă. Mari se dedică creșterii lui Eve, pe care o răsfață uneori din prea mult iubire, probabil. Nu mai lasă. Eve l-a acceptat repede pe Ionț, iar Ionț și-a asumat noua familie cât timp sunt împreună. Atunci când el se întoarce în voiare, viața celor trei pare lipsită de grijă și pare foarte trimită. A venit momentul în care cele două mame se pregătesc spre plecare. Emoțiile rutesc în aer și la Urșoa și la Cip, unde bagajul nu e primit cu bun. Plec să vină o mică. Da? Așa. Ce de plec? Hai, am ales, așa. Șapi, și s-a scurs, vorbe frumos și... Nu, cine știe ce? Cine e de acolo, la? Hai, mă plece cum faci cu hai, filtrat. De ce pleci? E fericit. De ce plânge mama? E doar și greu, vă dă-mi. Să-mi fie de lei, voi. Zici și nouă. Și eu. Ce plângi? Hai să mă pun cât mare. Mai plânge că plăgăcioasă. Eu plăgăcioasă. Păputul meu, dar ce plângi? Gata, mai plec. Nu mai. Hai grijă de doamna care vine. Da. De florile. Bine. Se abține. Nu. Mama, Zurier vii. Și nu mă duc la spital, dar eu și... Uite, are, dai mâna că trece la mare. Ne ia braț. Așa. Zurier vine, are, spune, vii și după tine, ne? Trebuie bagaj. Toate emoția despărțirii, Adriana și Maria au pornit în sfârșit în aventura schimburile mame. Papa, fă și tu mânuța așa. Gata, la mine, da, din amor. Papa, mami. Uite, ce va duc înapoi. Vreau să pleci de acasă. Sper să se înțeleagă bine cu mine de timp. Să-l asculte pe Ionuț. Să vedem, spre să te arunc, dar parte din mine a rămas acasă, că e ce mici. Am văzut că a rămas are și nu numai ei și ceilalți. Tare supărat, cum pleca doar eu. Am emoții, vreau să aflu unde merg. Vreau. Sat Cip, comunal, mănașul mare, județul Alba. Nu știu, n-am auzit de satul ăsta. Sperăm că n-avem de ce un fundul câțit. O să avem curent. Sperăm. Wow! Urșor de smeherii. Chiar așa, tipă? Ia să fie și mai poate. După ce au aflat destinația spre care se îndreaptă, cele două mame ajung fiecare acasă la cealaltă, având la dispoziție o oră pentru a inspecta lucrul în care au ajuns și pentru a citi regulamentul ce a fost lăsat. Nu mă aștepta să fie sat de minte. Și de mare. Ascultăm. Wow! E frumos, aici ai multă pădure și la mine păduri, dar parcă nu chiar atât de multă. Ce minus de țară. Da? Sunt copii mici. Cred că o fac și mai iar. Da, intrarea e frumoasă și cu trandafiri. Avem orice. Ghița, cum te cheamă? Ghița. Ghița și Ghida. Ce frumos e mesajul. În această casă nu suntem pași, facem de ce, zice, mă pare rău, iertăm, suntem călărioși, avem răbdare și iubim. Foarte bine. Ce baie? Vrea să fie baie? Aoleu, ce hai. Am miere cu fagure. Am gelată. Nu sunt condiții igienice. Nu așteptam la asta. Pui de fetițe sau o fetiță, că ai vreo 4-5 ani, o fetiță sau două. Să vedem o vopsă ceva. Aici avem fân. Este neîngrijit, este rezolv, este mizerie. Nu știu și laptele și condiții. Un băiețel și o fetiță, mai mărișori un pic decât ai noștri și frumoși. Hai că poate faci. Aici am trei. Nu știu, nu se îngrijesc de curte, casa încă n-a văzut-o. Nu este aranjat, deși e părăsit. Totul, doar că sunt animaluțe. Bălegarul ăsta nu are căut aici, ar trebui dus un fund grădini și lapte acolo. Un congelator, mânerul are ceva probleme, o să-l rugăm pe tăticul să le rezolve. Frumos. Un copil care învață de șoală. Aici avem un dating sau
probabil, pentru haine, dar, nu știu, trebuia să fie închis, probabil. Sau, mă rog, uite cum așa se poartă. Frumoase, da, sunt. Rochiță de prințesă. Am văzut pe frigider că o să avem și un băiețel și trebuie să găsim și prințetul lui. Avem băreș. Aici, sigur, e ca mera fetiței. Îmi văd jucării, dau desainele de băiat. Nu bani. Că totuși am mobile. Da. Putem să faci modele? Este și apă. Da, ești bună. Bine, avem baie în casă. Cu sus jos. Mă indus în eroare. Este sau nu este? Băiețel. Nu să nu să am prins sau nu știu. Am beluș. Cred că am beluș, am beluș. Dar fac ce se țin pe hol. E tare. Când intri, ieși și să rămâi în alți hol. Și asta. Avea și o pastilă de jurici aici, care este toxic și nu trebuie camera cu pirbit. Dar n-am vreau să urât. Care cred că e de la nespula. Nu este cu astfel de lucruri lijită. Nu cred că sunt cu curățenie. Nu de așa. Aici avem curățenie generală. Regulament de ordine interioară. De pretindere unică, dacă poate să ai văzut de pretenție. Bună, numele meu e Mari, am 40 de ani, iar pe iubitul meu îl cheamă Ionuț, de 33 de ani. Într-o relație nu contează vârsta. Dacă e de 3 secreți, el are 2 copii din fosta relație, iar dintr-o căsătorie anterioară, eu am o fetiță de 5 ani. Bun venit, frații, mă numesc Adriana, am 25 de ani. Ea de să se cheamă Petre. Avem împreună 3 băiețe pe aia și apă 3 ani și pe tabire 1 an și jumătate. Pare că unica. Ușor nu e că se muncește mult. Văd. Unde se muncește mult, probabil acum. O vede zi pe even încet și cu grijă pe ora 7. Se spală singură pe față și pe dintișor, dar pot să sta. Care se trezește mai ușor la ora 7 spăli, îi sfăli pe obișori, îl îmbaci, faci pachețări și îl duci și careva la grădiniță. Acolo va sta până la 12 când trebuie dus acasă. David se va trezi după ce are și deja la grădiniță. Îl speli, îl schimbi și îi dai lapte. Țin mult la curățenie, iar la noi ordinea se întreține. Zi de dimineață să mergi cu Petre mai la ea, unde ține weekend, trebuie multe vaci. Eve să învețe și să-și strângă singure jucăriile și să nu le mai împrăce peste tot. Sarcinile sunt ele, la țară grătar. De acolo. Avem multe de făcut aici. Regulamentul este ușor și cu siguranță o să mă simt ca într-o vacanță care m-a ajutat de mult. La ce mai a trecut până acum visări contradictorii și ar vrea să se decidă, e bine sau e aici? Cine știe? Poate va primi un răspuns de la gazdă. De la Orșova. Acum ajunsi și mami noastră. Da, mami ajung la Blau. Da, da. Vezi, oamenii, da? Se ține? Da. Nu trebuie să mă răspund așa. Se pare oameni. Bunica, cred că este captul. Prima parte, nu se pare că bunica să nu de casa. Ionuț, te-am văzut? Adriana. Bebe? Sau? Da, e ok. E frumoasă, Ai e de așa, frumoasă. mami? Da, e frumoasă. Hai să întreb. Hai, ce vrei? Ce vrei, rușina? Mă dă de pare că vine. E, să dăm orgaz feliții, că poate îi va și să împin noi ei mamici. Până atunci însă Adriana și Ionut curec și oferă informații. Mica voastră a ajuns în județul Alba, într-un sat și cu Nalașoare. Și locul dacă sunt. Da, locuim acasă, în țară. Da, avem vaci, porci, oi, găini, de toate. Am văzut ținea la asta, când o plecat cu Marie, mi-a zis să mergi și nu faci. Și ea, nu e nicio problemă să nu faci, ai că să nu fără lapte. O să-ți descurci, sigur, că și ai mei și Câți copii ai? 2 băieței, cel mare are 3 ani, cel mic are. O place de tatăl de scheu, e ok. Să nu mai știu pe Alex. De ce? Te-ai băgat masă? Da? O să nu-i luăm în ușor, ușor, hai. Să vezi, să te pui ce Știi cum e cu copiii, că așa mei prima dată nu se apropie de Montreina, după o perioadă revin și să joacă și așa cred că o să fac și Letița. Vrei să facem anul împreună? Anul de faci bine, da? La început, nu știu, să plecă o oră, două, să te cunoaște știi, ușor. așa ce-ai un pic până se cunoaște, după aia mai începe joaca așa. Nu e cum să știi bine. Trebuie să vedem cum se joacă cu noi, când se joacă frumos, terminat, că vedem ce știe să se joace, iar doi băieți. Ia să ne fetițele să se joace. Intuiția copiilor e ca un
gelozitor, dar nici cu cea adulților nu e rușine. La și mai se pregătește să spună lui Petre ce apasă. Mi-a plăcut ce e caz. Nu vreau cu ce caz. Bateria și ăla. Ai mai zărit. La văzut copilul. Dacă ajunge copilul acolo, nu vreau să fiu orientat. Poate unii la oraș, noi suntem la țară, mai probleme de noastre. Poate și pentru curățenie, pentru, nu știu ce să zic, un pic. Asta este. Cred că ea a fost influențată. Ai mai scris la ută și nu înapoi. Ce plăță de stat? Cum mi-a dat un făcut înapoi? Nu, a dus periuța, chiar răspuns, dar are și exact plăți ca mea. Am uitat. Ei, hai că flow! Hai că la mine! Haide! Hai să mergi țișorii acum. Haide, dă un pică! Dă de jos. Nu mai urci. Hai că de jos. Hai jos. Da. Închezi așa. Vai, ce frumos. Ca să poți să-ți lași imaginația să zburte. Să crești o pădure de idei în cea mai mică sămânță. Să transformi povestea ta într-o inspirație pentru alții. La noi acasă putem fi noi înșine, pentru că asta înseamnă să te simți ca acasă. Ikea. Descoperă coiță de toamnă de la Pelco. Nu uita de flux modern și confortabil pentru femei. Diverse modele la doar 55 de lei. Și pentru adolescente la doar 43 de lei. Și cea mai trendy piesă toamna aceasta, jachetă pentru serviciu adolescente de la doar 55 de lei. Descoperă întreaga colecție de toamnă, dar pe sub un rentil de mici. Oferta este deja în magazine. Beko, descoperă calitatea cu curte de preț. Aici l-a înrolat inima de-a lui, face un buton așa cum ți cuvine. Apoi de grijă la vie cu fier și apa, că tu nu pierdură pentru ca urmățele noastre să ofere cel mai pur lapte. Susține soldatul mă repede trie, vor eu tot ce mai vor. A sosit. Sărbătorește Disney Plus Day. Abonează acum la prețul de 6,99 lei în prima lună. Oferta Disney Plus Day este aici. Urmează vara un taxi, dar și pedele eficilesește ușor și mirsi. Tehnologie Intelligent Partners oferă protecție dublă la pătare recuperire și rezistență fixarului la spălări multiple. Schimbarea cere sau neutral rezist. Kinder Bueno, lasă de răsfățată. Mari Glas Cer Literaturi, o colecție exclusivă, cele mai importante opere de literatură din 8 septembrie la Școala de Presă. Un volum crimă și odeasă, a doar 99 de bani. Mari clasici de literaturi, o colecție esențială pentru bibliotecar. McDonald's prezintă de la cei care au creat să arunci cârtii unicul McFishor. Wow, toți iubitorii de filmuri. Astea. Poți mai primesc unul? Încearcă noile rețete crispy chicken edition doar la McDonald's. Hei, noi suntem Baptim, magazinul tău de fashion cu persoane de branduri. Cumpără modul potrivit pentru tine fără valoare minimă cu mezi și cu data ambus. Acum, la Baptim, livraj retro mereu gratuite. România, treci o altă clamază. Uneori trebuie să trăți în cagamentul. N-ai gură la 2 când te alăpătui camel, alăpătui și curtă. Novers Nava, îmbată cu muriatul. Fă-ți bine cu ofertele HelpNet de la Maximag. Vitamina C din cruze 3. Și ce? Acestea sunt suplimentare efectivă, anti-rospictul. HelpNet, vină la bine! Cel mai nutritiv balsam de lavandă îmbogățit cu vitamina ProB5, antioxidanți. Pentru a transforma chiar și cel mai deteriorat păr într-unul mai puternic și mai strălucitor. Așa arată final maică perfectă. Nu lasă balonarea să trăie starea. Espulsat conține simeticon care toate bulele de gaz din intestin rapid și eficient. E atitudine împotriva balonării. La Profi ai reducere pe bandă. Acum cafea măcinată Jacobs Krön 500 de grame a 22,99 lei. Când ești stresat, deviți Nesan. Rod conține un produs de magneziu organic care se absorbe rapid în organism și te ajută să depășim perioadele de supersolicitare. Găsește vedere domnului Ionescu. Vino la Rofi, folosește conul de reducere din revistă și antigremul de vânzări la Delphia Nature 200 de grame la 8,99 lei. DESA a lansat o nouă
Fie Rabla Ovelaitere, Spieren, Ograperența, Putrov, Nou, Ovelaitere, Magazin, Fărui, Noi și Liniști, Aurele, în valoare totală de 1000 de lei. Femeie, rezervațion, beleza.ro. Pentru că vrei mai mult pentru mine, la Franco găsești iPhone 13 Pro, 100 toți și obiceiga la 5599 de lei, de 197 de lei pe lună, în advise, prin credit SRL. Franco, îți permiți ce mai bun. Mai ții mult asta? Vino și mai... Ce faci? Eu ce fac? Am rugat să ții. Și n-am ținut? Ai ținut? E extraordinar. Încerc să mă concentrez aici. Pe bune. Nu faci după capul vostru. Trebuie să existe o strategie. Uite, în cutie acolo trebuie să fie un plan. Câștigăm nici lucru. Congeria ta, acum biblioteca Genia la doar 1599 lei. În plus, ai 200 de rate prin care avantaj pentru un rată de restul 1000 de lei. De la 30 de ani buni, alături de oameni buni. Urmează o călătorie plină de turbulente. Doamne ferește, măi! Vorbim asta pentru dumneavoastră, Ioana și Dezertato. Vă rugăm să vă puneți centura. Ronica Gălătașilor, un nou sezon în înălțime. Răbdare, dragii mei! Decolează în fiecare miercuri, aici, la Prima TV. În luna septembrie crede în acțiune puternică. În comedie mulțitoare. Cred în dragoste. În trailere care îți țin sufletul la gură. I'm so sorry, but it had to be done, all right? În luna septembrie crede în tine. Aici locul încredbucul din plin de filme. La Prima TV. Se cere la 5 lei deja în focul dimensii ordine. În primii zi aici mari nu a fost o mai matinală, adică s-a rezit, dar a dormit la loc. Dimineața nu știu, pe la 6 am ținut tocă și... Ca la sare, frumos. Fără ce astfel nimic, nu nimic. La ușor a nevoie de acceptare e cea mai mare cacar între Ariana Pătecădea, așteptând ca ziua bună să se cunoască de dimineață. Eve, Neța, te trezești? Hai, vii cu mine? Să culoare un pic? Să mai las puțin să mă duc. Da. Neața. Nu, dar fel nu vrea. Uite, da, nu-i vorba. N-a reușit să trezesc că nu m-a acceptat pe cerere mai devreme. Da, eu obicei spun că mă răzesc. Și putea și mari aveau, ca să mi-am dormit, să fiu făcută cu eu în plavat. Între timp eu pe ele, sau cu mii de luni de luni, să mă plăgă. Eve, nici am luat mai frumos ei. Și pe la și am luat tine? Pe că să fac și de tine, că e lipsă, da? Poate am să fac ce am? Aici am bine până face de Sau să fac mam? Mă vezi pe mine cum să fac? Nu știu cum fac de pe arătăm? Mie nu mănâncă cereale și lapte, cel mare nu bea deloc. Să te duc în pe tine, da? Dar e de vorbei. Eu zic, da? Uite și când te-ai avea și te îmbraci. Ia să îmbraci să niciodată. Nu e așa, e, nu suntem, mă. Hai, ce să ne să fac eu de leană. Hai, nu te duc, mă. E să facem de rău. Hai, dar acum să te duc așa pe altă, și apoi la baie, ia să pleci și acasă. Nu m-a acceptat probabil. E tot din am aici și pe obiectivul cu ea, dacă nu a reușit să mă accepte că am venit. Interpretă ar fi destule. Deocamdată Eve nici măcar nu vrea să se uite la noua mămică, dar vine să accepte. O lovitură grea în stima de sine, dar poate că la Jim mai captează altfel atenția. Păi, hai să dă jos. Da, hai să dă jos. Nu te interese nimic. Hai, da, haide. Hai să dă pe mine jos. Hai, mă, haide. Nu? Ce făcăm? Acolo este supă de gărușă, dincolo supă de peșoare, până la toala. Da, dar eu mănâncă dimineața supă, apoi să mai mănâncă. Bravo!
Doamne, ia de jos ciorbă, mai sau și cu supă, nu mai juca cu pâinea. E bine, dar termină serește a doua factorie. Mâncă supă, ciorbă. Fomi frate, da? Ce-ar trebui să mănânce la preasta până la prânz să înțeleg. Ia și surite acolo, nu pâine goală. Am program fix, fetița mea dimineața, la mic dejun. Prânzul este o ciobiță, o cărniță, un bireu. Și seara mănâncă tot ce are cu lapte sau un sandwich sau un ortel. Dar aici nu am program de masă. Indiferent de programul de masă, important e să ai conștiința clară și, dacă se poate, impecabil, mai ales în perioada așa de la loc de cinste, într-o intimitate absolută. Dar se pare că eu nu s-a răzgândit, iar o analiză mai amănunțită a situației îl îndeamnă la câteva concluzii spuse cu oarecare rușine. Dacă e așa, tot felul știam că am avut ăsta, cred că ea a fost perioada mea, între la viața mea, am locul meu, în care mi-am găsit peruța, dă și una lui. Păi, în atare circumstanțe suspecte, lui Ionuț nu-i rămâne decât să investigheze dosarul unei perioade de timp pe care nu o recunoaște. Să-i supăr. Suficient pentru atât câteva zile. Dar renunță la complezențe că suntem în fața unei dileme ce trebuie rezolvată. Deci, periuța mea, tot e pusă la dreapta. De asta e la mine. Am nebunie asta. Până să vină să-mi spăl pe toți UR, perioada mea era la lui. Deci am o problemă cu periuța tot timpul. Cum ce pățele stat? Cum i-a dat musul de timp? Am și tot așa. Am și ce la vida. Păi am dus să ne cu că sau să nu fie rumean. Nu, eu îl doi aici și eu asta e periuța mea. Da, da. Nu, am dus periuța. Da, ce o singur acum să nu te spune că eu am timp mesaj, am văzut că ești toată, să pleci la perioada mea. Nu e normal, nu e fericit. De-aia, iartă-mă. Eu te las să încep să-l aduci prosopul, să aduci perioada și toate cele. O să rămân pic că da, rău e aici. Ești curios dacă are și exact peruța care aveam pe asta. Aștept să văd dacă și de ce la mai. Am uitat-o. O să mergem, cumpărăm la telefon, îi cumpăr și lui, dacă am uitat asta. Cred că nu o să fie chiar atât de rău foarte bine. Când am trezit, am zis să fie mai așa. Ionuț! Cu aceeași ierare în vivire, Ionuț a răspuns chemării de dincolo, fără să se gândească neapărat la ce va urma. Deodorant, bifat, buletin, bifat, periuță de dinți. Ionuț, problema, îmi pare rău că chiar nu-ți place perioada ta, mi-am uitat acasă, dar o să mergem la magazin sau unii deschisată și cumpărăm. Fără supărat. O aruncă pe aia și cumpărăm și... Nu am niciodată cumpărat. Da, dar dimineața... Trebuie să cineva să folosească periuța de dinți, mai ales periuța de dinți. Și dacă tu ai periuța, mă trebuie să-l vedeți în ziua aia, de ce ți-e? E ceva de igienic. Că noi băiem eu și toți. O să mergem împreună, dacă știu, în magazin deschisată și... Ce scuze, pe să fie rea, nu fost foarte... O aruncăm și cumpărăm așa. Un lucru pe parte care cunoscut, un lucru foarte bun. Greșeala făcută pe jumătate de etapă. Într-o lume plină de gloare, oare ce-ar putea să descopere Maria și păi să le luăm pe rând, căci mai întâi de toate are responsabilități de mamă. Ce asta? Albina, mă? Înțeapă Albina? Te-a întrebat Albina? Băcuță. Dar unghiile, ia să ved. Ia să ved unghiile, ia. Ia, te-am unghiile. Ia. Ba, da, trebuie să le și tăiem. Să le avem mai. Mai e o vorbecuță? Asta e, mă, nu știu după aceea. Iuțele negre de la copii. Negre. Faci mai rău de Să trag și eu jucăm. Faci un telefon. Ți acum la unghiile. Folă? Nu, dar aici era. Da? Da? Atunci pe mine. Da? Tata se spală pe disparești. Da? Haide, să dăm puțin aici. Și unde sunt periuțele de dinți? Da, sunt în bani jos. Mi-a răspuns despre dinți? Da? Bine. Când a fost la baie, nu văd nimic. Periuță de dinți, pașă de dinți, nici a părinților, nici a copiilor. Hai să facem Hai să venim și la David. La mine mai există un gel de duș, un șampun, periuțe de dinți, pastă de dinți, decupite de adulți, un săpune. Aici n-am văzut decât un șampun și mi-a dat eu, da, periuțe de dinți, pastă, nimic. Dar s-a așa că la Orșova Plus ne simțim toți copiii în micuța Evelin a văzut ceva. Iar de cum uneori fericirea e un cădeluș căduț, de la te aprinde, poate rămâne fioara ei. Mai facem o încercare sau mai bine căutăm un os? Eve, hai că plouă! Eve, hai la mine, hai repede, hai! Mai repede, hai! Lasă-mă să-mi spui o mașină, n-am ce să faci. Nu, făceam mâncare și ea o și te pare, chiar dacă ploua sau era pe jos, era ieșit. S-a zis, am început iar să mă lasă, s-o păște și n-are. Trebuie să-mi pui ușa și să mă milași. De pe când noi s-am făcut tot timpul să fii cu chipă, ori cu chipă, La ce
o anume situație a cam rămas în aer, așa că Mari robează spusele lui Petre despre igiena celor doi băieți. Haide, spate, că ți-a ce să pot. De acolo e cunoscut, ia acolo, uite, acolo, ia, băi, duci de acolo, mă, uite-l aici, ăsta, ia. Păi, uita de dinți? O, da, o duce, o duce, de jos ți-mi spălat, da, o duce. Dar nu se spală dimineața. Nu, cred, mă, că m-am Haide, mă, după dimineața ei? Da, mai, da, nu, cam multă pe săptămână să nu iar. Doar de el. În regulament, al seama mica, se-i spăl pe o cimiș, doar pe o spală de țișoi, mânăzele, la față recrinal. Are, nu știu, m-am să iau cu dea de copii, dar nu mă se pică, care știi, stau foarte bine. Hai să vedem, dar Mi-a custet de cu, punto, așa mai de, să se ține, cum se ține, nu la uriță, ține închiși, asta e mai bine de copii, nu știu, Dumnezeu. nu e niște picat și nu e să se Haide, că de părinți, mă, nu? De ce? Hai că te țișoi, dacă Haide, dă un pică, dă un pică de, așa, hai un pică, un pic. Ia pică de țișoi, la nu, Da, mai e pic, pică. Trebuie să Așa, da, haide. vrei? Hai un pic, mă, rog. Și ce? Învețe, mamă, da? O să te pună mama să te dinți, să-i fundă o pasă de dinți din aia. De căpșori. Și cu aia o să te speli, da? La Moșova, Ariana gădește, vede și nu crede. Și de oamenii să nu faci geamuri de cald. De jos, cu să căze cap. Și te lovești. Și avem ea dăpă. De jos. Nu ești ce mai urci. Nu e. Că o să cași că lovești, bine? Ce mi-ai făcut? Ce ți-a făcut? Nu am făcut nimic. Aici scrie pe după an. Nu? Așa zic. Eu cred că am făcut tot ce trebuie ca să mă apropii de ea. Cred că fetițele sunt mai dificil de crede. Acolo vezi așa mai scrie? Nu mai calcă, să fac așa. În care... Haide de jos. Nu, Așa. nu, Mă. nu te mă, Ce zici așa? nu te mă, nu te mă. Vai. Nu vrei să zici așa. Mi-a plăcut cuvintele lui pentru că la noi în familie nu se folosesc și nu se întâlnesc. Când copilul și aude aia, îl pune și altă. Așa știe că e bine. Mai scrii? Mai mari? Că nu mai e ce nu faci. De ce aluci? Nu? Dacă îți mai trebuie de zuri mergi. Nu mai arunca. Bebe, nu-i frumos să faci, de-i de rost. N-am certat-o cu... Nu știu, am încercat cu bine, cu frumosul prima dată. Cu copiii mei permit, adică nu o să-i mai cer, să mai zbier la ei, dar... Cu alții trei, parcă nu m-aș băga. Mă, nu-mi scrie pe sau, cu ce mai fără? Nu se mai duce. Scrie pe faie pe masă. Am scris, da? O să spui tu. Nu mai scrie pe masă. E că avem probleme. Scrie peste tot, pe masă, pe scaun acolo. Ce n-am zis niciodată? Adică mă Să nu... Așa, nu tot să te dați la te, o să mai vei la noi. Deci, vedeți, Nu, îți dau la care te vezi, nu mai vorbești. Nu o să nu voi să vorbești așa cu tare. Pentru că tu ai fost, nici dacă vei face, da? Da, da. Nu, am zis. Așa, e bine. Eu cred că Mari e o fire mai moare, mai... Așa, trece de plăcerea din ea. Așa o fi, însă unele bune nu mai pot fi șterse nici din memorie, nici de pe scaun. Ce face la caul ăsta, momentul ăsta? Stânge. Ia să ne vom mulțumesc. Până am să vedem. Dar nu te duc. Să vedem. Nu, ia, stă cu stângea. Să vedem, să ce am să zici. Trebuia să ia pe spune mână, să spun că nu e voie, trebuia să merg mână. Te duce? Nu se duce, nu? Îi zici acolo. Dar crede că tu ești autoritate și vei dată de două ori pe cum spune nu și nu și a zis nu și te pedepsezi, eu vă pedepsez. Pentru că face o presiune, nu trebuie să fie lăsat. Păi eu n-am să așa să mă voi, dar... Trebuia să mai pun. Dar eu nici n-am apucat să ajung la ea când era copii cu mine și deja au tras câteva linii. În plus, dată ar trebui să mai știe câteva lucruri observate de ea. Vorbește, uite, că așa... Așa mă zice că să te rog, dar... Vrei, ai pură? Plan. Dirivuitor? Mie pare rău de treaba asta, nu mi se pare normal. O fetiță de 5 ani să vorbească urât. Când la treaba asta nu trebuie. Măcar eu învață la să mă fac. Influența care te aud. Nu e nici O piță, nu e ok. Eu ce fac? Prințesele nu vorbesc urât. Da? Fiind și singură la părinți, probabil tot atentul au fost asupra ei și au fost răsățată și unul și altul dintre părinți. În momentul ăsta, o lăsăm să nu mă rog. Ei ne decidă, se va schimba. Și la somn, uite, până la ora asta trebuie să ne mâncarea fructă, să mâncăm. Trebuie neapărat să-l lăsăm. Mai, la ea! Tata, ai fugit, tata. O să vezi, mama, că eu nu poate pe golful. Poate, mama, poate să
măcuțele. Nu, dar sunt pline de lapte. De ce parte trebuie să mergem asta? Pe dreapta. Da? Pe dreapta. Să vedem, mai știu? Asta trebuie să o legăm. Mere. Pe mere, numai să vrei. Dar cu două mâini nu pot. E mai ușor cum două mâini, imediat o faci. Pune găleata așa între picioare și... Îmi place de mine. Lumea m-am ce n-am zis. Cât lapte dă văcuța asta? Păi de două. Nu chiar două găleți de alea. Hai, e mult pe lângă spate, arăți-le. O 10 cupe. Multe, tata. Bine laptele, vezi? Nu mai pot, fac febră la degete. Tot un alt tragi și unul ăla aștept, așa, iară trage, așa, mai cu putere tragi, că nu se dă mai nimic, că ai cu mine. Haide, mamă, că găleata mea e plină, uite. Tu ai antrenament, ea nu are. Păi da, n-am mai mult de 20 de ani. Mai bine, cred. Hai, da, tata, ce stăm? Hai, lasă-mă pe mine să termin. Să ajungem și la Să-i copii? dăm drumul la pășuni acolo, că altfel ăstea nu dau lapte, dacă nu mai stăm mult aici. Eu zic că a fost foarte greu pentru ea să facă treaba asta, să mugă vacile. Nu s-a descurcat dacă asta aici, deloc. Mamica acum mulge, tot așa ca tata? Tot așa are forță? Da. De aici au crescut, e mult de imediat. Da, dacă mulți zi de zi normal. Nu, te obișnuiești, cum de... Terminat, nimic, acum le ducem la Bășunat, păi da, dacă o lăsam să mor cât a avut băcuța 10 litri de lapte, o gata la ora 14 după masă. Așa. Trebuia să-i dai o ceva în mână, să dai după ele. Că trebuia să apuce iară, pentru seară. Vai, că o ia la deal. Se sperie Iacove, e așa, domn. Da. Aia mea e la pădure. Le dau drumul. Da. Îmi pierd pantofii. Hai, băcuța. Eu doar 2 vaci aveam la țară. Da, doar 2 aveai. Uite aici câte ești, 20 în fața noastră. Hai. Așa, sport. Hai, tata, sport. Hai, da. Nu mi-ar plăcea să fac chestia asta zi de zi, nu? Da, mai mergeam la țară, aveam 2 văcuțe, le mulgeam. Dar cu 20 de ani mergeam a aduna ouăle de la găini. Aici o să ajungă imediat la împrășune și gata, nu mai avem treabă cu el. S-au spus vrute și nevrute despre pietele cornute, dar din profundă admirație pentru eurovacile noastre, schimbăm pășunea, dar năravul ni-l păstrăm și îl întreținem. Tata, ai fugit, tata! E bine, dacă n-a luat nicio trentă, e bine. De aici nu mai avem treabă, că ele au reșit în pășune, e gata, sunt libere. Și o le lăsăm până de seară să pască pe aici, să mănânci iarbă verde. Bun, pe unde merem? Poți să trecem pe aici, așa. Aici, așa? Da, aici după mine, așa. Pe scurtătură, așa, să nu mai mergem. Veniți pe urma mea, că e apă. Hai să vie și mama, că uite, nu poate pe acolo. Poate, mama, poate. Poate să ude la coate. Nu are experiență și e clar că nu reușesc să le poți duce la final. Dar ce-ați zice de o schimbare de peisaj? Nu de alta, dar toți suntem la Orșova, unde Adriana, Ionuț și Evelin profită de o priveliște minunată și nu numai. Uite, aici e capul principal, chipul principal. Da, eu am tot văzut poze, că dar nu știam unde De câte știu eu, pe a doua statul din Europa, e o zonă foarte frumoasă, unde suntem noi în momentul ăsta scazanele mici. am văzut că sunt multe pensiuni, da. E o zonă pentru turiști. Vara merge chiar foarte bine. Vezi, nu aici. Așa, pe cu unul. Hai să mergem. Hai, Eve. Câte bani! Hai. Așa. Acum mergem să ne Ce-ți place să mergi cu barca? Vreau pe Foggy. Ce vrei să cumperi? Cum îi zice? Foggy. Unde e acum Foggy-ua mea? Unde mi Foggy? Uite, eu aș vrea să-ți cumpăr
fără o șapcă, capitan, să vezi în zonă că la noi e apă, sper să o porți. O să fie o surpriză în care o să ai nevoie de această șapcă. Da? O să o vezi. Deocamdată nu vreau să o divulg. Unde s-a dus ăla? Foarte bine. E puțin mică, dar o... Da, nu, o putem regla. Da. Unde e ăla Vezi de aici, în roz? spate. Nu, asta e ăla roz. Ia spune cum arată. Adriana, Roz. mama de schimb cum arată. Să vine cu șapcă. Cum ăsta? Eve, dacă îți luăm ăsta, promis că ești cu minte și asculți? Uită-te la mine, vină încoa când vorbesc cu tine. Vorbește și cu Adriana și spune că tu vrei ăla și că ești cu minte și că o asculți. Îi spui? Păi da, vorbește cu Adriana, nu cu mine. Nu o să mai Păi vorbesc. doar pe mine mă asculți, pe Adriana nu? Păi de ce? Nu o să mai vorbești urât așa-i? Hmm? Bine? Și uite, tati, e bun și-ți cumpără ce vrei tu. O cumpărăm pe la roz? Chiar dacă e scump... Da, promis că ești cu minte și că asculți? Mai vorbești prostii? Mai desenezi cu pixul? Promiți? Bate palma. Jucăria respectivă costa 100 de lei. Eu nu cred că mi-aș fi... Nici n-aș fi dat pe jucărie 100 de lei. Că să joc un pic astăzi cu ea sau și mâine și după aia o dă deoparte, alta la rând. Îmi dai și mie un pupic? Da, și ale. Vrei și lui Adriana? Îi dai lui Adriana un pic? Haide. Păi Eve încă nu s-a apropiat de ea. Am și zis și o repet, nu cred că o să se apropie de ea. Să sperăm că se apropie, dar nu cred. Dă-i și eu un pupic dacă vrei să... Hai, dă-i un pupic. Nu vreau. Nu mă simt suficient de bine că nu reușesc nici cum să ne împrietenim și să o fac să mă asculte. Mulțumim! O să dăm cu ea? Cum îi zicem la doamnă? Mergi. În cealaltă parte, dacă tot am ajuns cu laptele acasă, tradiția ne îndeamnă să-l punem la închegat. Dar nu oricum, ci repejor și cu talent, că au mai rămas multe treburi de făcut, iar unele sunt cam murdare. O să mergem și la porci, să facem și la ei curățenia. Mamica, le face curățenie. Le faci? Da? Hai să mergem. Normal, asta e muncă de bărbat la lopată. Părerea mea. Ne trebuie roaba aici să încărcăm ea, după care basculăm aici lângă gunoiul ăsta de... Dar de ce țineți bălegarul aici? Păi aici se adună și când e mult tare, foarte mult și putrăd, toamna o să duce, că le prăștim pe locuri pe acolo. Să facă iarba. Pe aici începem. Da. Aici mai jos, unde e mai de așa în jos, pe care e și pui. Da, așa, împinge jos aici așa. Dar un furtun aveți să spălați doar așa? Doar așa. E greu. Mai ales că nu știu să-și ușureze munca. Să facă ceva, să nu mai dea la lopată, să spele cu ceva. Tot la fel face și soția mea, exact ca tine, așa. Da, să facă un șans, să se scurgă în jos. Și nu ajuți. Nu am timp, că și la serviciu n-am timp de ea. Vreau să facă și ea ceva. Păi ziceai că ea stă mai mult cu copiii. Da, păi când dorm de amiază, face și acea activități. Da. Și la vaci ar trebui o mulgătoare ceva. Dar până la industrializare, porcii mănâncă mult și, prin urmare, oamenilor nu le mai rămâne decât să strângă după ei. Mie să nu stric lopata. O strici, fără fric. Nu? Nu. Hai că mai și încărcăm acum. Ea ar trebui, da, să se ocupe mai mult de copii, munci mai ușoare și tata cu lopata. De aici trebuia să puneți câteva pietre, să nu mai intre roba. Să nu se mai apeși acolo. Așa, după părerea mea, neglijează lucrurile din casă, treaba din casă, pentru a face pe afară. Ah, că e bun. Sus. O căzut. Între timp, muntele de Băregar crește și tot crește și ar mai fi încă multe de făcut. O să luăm niște baloți de sus de acolo de la grădină și o să-i aducem aici acasă la animale. Ea de mult conduce tractorul. Da, de mică, de copilă mică, da. Aici avem, acum e la nivel, ca zic așa. Acum e după mic. Aici dăm pe buton, apasă buton. Ție mi-a vrea. Acum zi dreapta. Mai un pic. O să mai dăm una, că e numai 4, o să-i dăm mai mare. Pe mama de schimb, motorizarea o ajută să fie în tot cu peisajul, iar după ce a condus și tractorul, n-ar putea zice că a ajuns degeaba prin satul Cip.
Și rând pe rând, baloții cu pricina îi fac primarii ziua, dacă nu mai frumoasă, sigur mai aglomerată. O să intrăm până în jură pe el. Mai stai așa un pic cu el, că mi-am și o treabă cu animalele, că n-am ce să-i fac. E bine, frâna. Acum pot opri. Asta nu a fost implicată cu copiii, chiar deloc. Și pentru ăla mic, să fiarbă lapte, să stai cu el, ăla mare a fost răcit, tăie temperatură, să dea medicament, chiar deloc. Nu știu, ea cu fetița ei, cum pot eu mai grijește, mamă, sau acolo nu-i... Ați ajuns? Am ajuns. Cu baloță, cum a fost? Au fost tare fain. A fost ok? Da. Auzi, ce-a jucat să vii să mai vezi un pic de copii, că am și o treabă cu animalele și rale și vrăcit. Mai stai un pic cu ei până Atunci cu treaba. Asta să se ocupe Pe afară. și eu merg la copii. Așa, să dăm la porți, să vedem de astelante pe aici ce. Cum era Reșu? Un pic, eu mi-a scăzut feta. Da, dar e mărăit așa de numă. Hai să ne jucăm cu el. Da, un pic să mai... Nu se prea implică în problema cu copiii, în treaba cu copiii, nu prea stă, doi numai vrea să plece, nu prea... Am zis că trebuia să stea, a stat un pic în casă și au plecat. Trebuie să mă va la animale să le dau mâncare, că acolo nu știe rândul. Unde e la bunica? E aici, ea s-a dus, a rămas soțul cu ei. Am ieșit, am mers în afară și... Nu, poate că la ei alte probleme, poate grijește mamă sau de fetiță și tot pleacă, așa e tot plecată, nu știu ce să zic. La Orșova, marinarul nostru bursânge a adus-o pe Adriana într-o embarcațiune cu vedere largă, iar la câte sunt de văzut, e o bucurie. Ce de acum o să ne apropiem cât mai aproape de capul principal. Ai văzut de pe mare, vreau să vezi și de pe apă. Uite, cât mai aproape. Nu-i mai așa frumos, se simte că se merge cu barca. O dată, frumos. Hai, Mireluș, hai! Asta e ce ne place nouă la bărci. Super! Ceva mic de frică? Și acum, uite, și acum dansează bani. Uite. Atea bani. Strânge, tare. Tare, că acum o să o toarcă. Acum. Iau. Hai. Mami are emoții. Era și vânt, și curent, și viteză, și toate la un loc. Simțeam așa un gol, dar a fost frumos. Vrei să înveți? Hai. Uite, noi ne punem încrederea în tine. Uite, în momentul ăsta noi stăm aici și Mirel o să-ți explice cum se face. Și avem accelerație sau... Asta e accelerația, dar e periculos, e motor de 200 de cai și... Are viteze sau... Nu are viteză, e în față, e înainte și în spate înapoi. Aici e cronometru, apa, încărcarea la baterie, uleiul, consumul, benzina. Eu sunt obișnuită cu tractor. Chiar știi să conduci tractor? Da. Femeie? Da. Și dai și discul cu plugul mai mult. Dacă a fost nevoie, m-am învățat și chiar îmi place. Am învățat și eu cum se conduce barca. Nu mi se pare greu, dar trebuie să avem grijă. Primul pas pentru obținerea permisului de conducere l-ați obținut. Cum facem noi? Să trăiți domn capitan. Da, să trăiți domn capitan. Este cea de-a patra zi, iar mamele trebuie să-și impună regulile. Vor avea oare ele curajul să spună ce gândesc și ce-și doresc? Prima regulă, să nu mai iasă Eve pe afară singură. Nu e ok să meargă acolo la gunoi și așa, că și câini mulți să nu muște sau miroase urât. Păi da, dar trebuie tot timpul însoțită. Tu ai văzut că... Păi da, am văzut, trebuie să alergăm după ea pe afară. Altă regulă ar fi Eve să nu mai vorbească urât și să nu mai lovească. Eu tot timpul am intervenit. Să se comporte civilizat și să... Deci am intervenit tot timpul, acum e rândul tău să intervii cum trebuie. Eve, te uiți pe la mine, te rog. Deci tu n-ai voie să vorbești urât, bine? Că
dacă se întâmplă, găsim o pedeapsă și chiar o punem în aplicare. Că știi că dacă ești cu minte o să primești ceva. Bine? Eve, nu mai scoate limba și fii cu minte. Nu mai rupe să faci mizerie. Eve, asculți? Eve, hai și stai aici pe bancă. Deci în momentul ăsta tu ai făcut regula, tu vorbește cu ea. Păi eu vorbesc. E simplă treaba, deci până acum... Adună hârtiile de pe jos. Eve. Aplică regulamentul. Eve. Hai aici. Uite aici lângă el. Hai. Haide că mai am reguli pentru tine. Eve o să-și adune jucăriile singură. Ai auzit? Eve, o să... Nu mai zbiera și vorbește frumos. Ai auzit? Că dacă nu mai ieși afară să te joci pe afară. Și nici la cățel nu mai mereu. Vreau să mai facem o activitate împreună cu Eve. Să colorăm sau să citesc o poveste, să scriem ceva. Vrei, Eve? Vrei să colorăm împreună sau să citesc o poveste, vrei? Da, auzi, Eve, să-mi faci o floare. Vrei să decidezi o floare? Auzi ce spune? Nu? Stai aici așa spune. Azi avem de lucru. Foarte bine. Astăzi mămica face curățenie și bunica, dacă poate, ajută. Dar cum să ajut? Pentru că atunci când am venit și am intrat în camera copiilor, era... Da, acum vă dați că s-au măcar la țară, mai intre, că cum am fost pusă apa pe acolo, cum au fost la centrală, poate mai intra câte o șoară, că Doamne ferește, nu avem șocolat sau... Da, dar pastilele alea nu sunt bune pentru copii, periculoase dacă ai chiar copii. unul am pus pe acolo, pe după am zis că nu pot intra copii chiar acolo după... Trebuie să curățăm pereții de pânză, de pe aia să aranjăm hainele în dulap. Aranjăm. Fost arătat pe cum intrăm acolo, luăm un, doi haine de grav, așa. Trebuie să le sortăm, că sunt și murdare și curate amestecate. Iau repede să amestecă. Copiii trebuie să aibă un program de masă. Da. Ei n-au o oră fixă. Mănâncă de dimineață, la prânz nu au o masă regulată. Pe Rareș trebuie să-l ducem la dentist și trebuie să mergem să cumpărăm periuțe de dinți și pastă de dinți. Da, de acord. Și cam atât. Nu cred că e greu. Nici strict, dar trebuie să facem câte ceva. Revenim la Orșova, unde Ionuț, după ce a pus rapid o ciorbă la foc, își petrece timpul cu Eve, lăsând-o pe mamă să termine mâncarea. O atmosferă liniștită, am zice, însă luați în calcul valența condiționalului optativ. Dar ce faci, mătur? Mătur că am dat pe jos niște verdea. Da, dar nu acum. Nu are nimic, lasă așa călcăm, că o să intre praf. Bine, atunci fac. Lasă așa și lasă așa. După ce terminăm mâncarea, dăm cu mătura și cu mău. Când se gătește, nu se face curățenie. Și mi se pare un lucru normal. După ce terminăm de gătit, se face curățenie. După aia când poți să duci gunoiul, că sau să-mi arăți unde, că-l duc eu. Dacă stau să mă gândesc, tu ai fost ieri la gunoi. Păi da, dar le băgăm oriunde sau în orice... Aici s-a fost la menaj, aici să aruncă gunoi la oală. Nu se selectează. Da, dar noi care tomberon, nu e... Am lăsat și gunoiul intenționat ca să văd dacă are inițiativă, măcar văd tată de schimb sau Ionuț, trebuie să ducem gunoiul, trebuie să duci. Până astăzi nu s-a întâmplat treaba asta, astăzi a avut inițiativă, bravo ei și văd că vrea să iau până. Mai e un sac menaj, ăsta nu se duce tot. Aici ai. Ăsta s-a ce menaj. La tine cine se ocupă? Acum eu dacă văd că gunoiul plin, de multe ori îmi duc. Dacă mare dă de chipin, îmi duce, nu avem nicio treabă la asta. Da, și la noi oricare, care se nimerește să fie când e... Dar știu și eu de saci menaște și mari, nu le știm toate și bănesc că și tu. Ai făcut inspecția acasă, că trebuia să le știm toate. Oricum e bine că ai găsit mătul. Nu știu, nu sunt obișnuită să mă ia așa, adică vorbești frumos, adică hai să mergem împreună prima dată, că după aia dacă să mai împălea, știam unde să-l arunc. Dar ce cu tine? Ești pierdută? Nu știu, la acasă tot așa te pierzi? Cum să fiu pierdută? Nu știu, parcă nu știi ce trebuie să faci. Păi eu am zis că să te întreb unde să-l arunc, după aia să-l arunc și nu-i bine. Dar să le strângi, nu știu. Mă duc cu el să-l duc. Ce este de apreciat? Francheța și duritatea lui Ionuț sau blândețea vecină cu pasivitatea de care dă dovadă Adriana? Greu de spus.
n-am mai fost plecată în altă casă sau în altă bucătărie și nu-mi place să îmi bag nasul chiar în toate lucrurile lor. Cred că o și intimidez pe felul meu de a fi. Nu pot să spun absolut, e normal să facă lucrurile pe acestea. Și hainele copiilor sunt amestecate cu ale voastre? Nu știu, soția ea, ce problema. Doar ea se ocupă de asta. Da? Ia! Ce-i tata ăsta? Un șoricel mult, ce trebuie să fie? Nu m-am așteptat la așa ceva de la... M-a luat transpirațiile de la... Ce fain e? Păi o supă, tata. Nu e prea ok folosit un șorice acolo între haine, dar... Daciv începe curățenia despre care Mari pomenea încă de când a ajuns. Dincolo de împrospătarea aerului, activitatea poate genera și anumite tensiuni. Asta copiilor de sus. Bunica, Da. mi-aduceți ceva de Da, acum șterst? vine Petre. Da, uite-mă că nu-l găsesc, deci că e... Da, că n-are nimic. Dracu. Uite cu ăsta spală mamica. Ce acolo? Apă poțet. Hai. Asta e Pus acum. soluție de curățat naturală? Dar n-aveți ceva, nu știu, parfumat. Să schimbăm mirosul. Parfumat nu. Este un miros închis. Doar oțetul ăsta așa. O soluție de geamuri. De asta, da. Să schimbăm un pic. Da. Și hainele copiilor sunt amestecate cu ale voastre? Nu știu, soția ea, ce problema. Doar ea se ocupă de asta. Da. Dar are amestecate cu curate, nu? Lucrurile nu mă deranjau, chiar dacă erau așa că aveam alte priorități. Am plecat dimineața, veneam seara. Am postit. Când veneam, doar dormeam, nu mai aveam timp să le mai iau la mână ce e pe aici, la de peste cap. Prinde miros tot dulapul. Părerea mea ar trebui toate spălate. Dacă au fost băgate 2-3 mortare, cred că o să avem mult de spălat azi. Cu copiii nu se poate să faci și curat, să te ocupi și de ei, nu reușești. Pui hainele, ei ți le trag înapoi jos, orice faci. Dacă ei să cureți geamul sau ceva, iară ți iau și iară ți le aruncă pe jos și iară tot așa, trebuie să le tot adun după ei. Deci nu pierdem de jos, da? Da. Să ajutăm. Da. Să le putem și băga la spălat, să se usuce. Eu zic că poate să se descurce, au ajutoare. Nu o contrazicem pe Mari, dar de remarcat este felul în care se implică Petre. Este de ajutor, cu bun simț și harnic, chiar dacă el de obicei nu face curățenie prin casă. Felicitări, Petre! Poți, tata, să tragi un pic comoda în partea asta, să spălăm și Într-o geamul? parte ca să poți. Da, covorul scos afară să-l scurăm. Ai putea să rogi pe bunica să bage perdeaua la spălat, să se și usuce, să o și punem sus. Eu aș vrea să spălăm și lingeria aia de la bebe. O desfacem și o spălăm. Au acceptat destul de bine regulamentul meu, m-au ajutat, s-au conformat. Sper să nu se supere pe mine, că i-am pus un pic la treabă. Copiii, când e la grădiniță rare și cu ăla la mic, eu mă duc afară la treabă. Toată ziua, tot. Dar de ce nu încercați să vă ușurați munca? De exemplu, la por, să puneți ceva, Ce să le spune? să spălați sau să faceți un șanț cumva să curgă în jos. Nu, este acolo o scurgere pentru... Să nu vă mai chinuiți atâta, la mulțul vacilor, să luați mulgătoare. Acolo din sus, vacile și nu, ar trebui mulgătoare, dar unde să o punem în curent? În aer nu putem pune. Dar nu poți fi cu toate, nu le poți. Mai sunt, cum zic, și copii și bătrâni, trebuie să fii după ei și ăștia lanț și lucruri afară, animale și lucruri câmpului, nu le birui, că de la un timp caz jos. Ia! Ce-i tata ăsta? Un șoricel mult, ce trebuie să fie? S-a ridicat și părul. De unde l-ai scos? Păi și din azi, ele au fost aduse de la și au pus în graf. Au fost aduse de acolo din sus, din casa veche. Hainele au fost aduse de la căsuța bătrânească, că sunt haine vechi, alea sunt haine țărănești. Eu adus de acolo și posibil de acolo să fi fost. E spălea de omulețul ăsta. Nu m-am așteptat la așa ceva în dulap. M-a luat transpirațiile de la... Ce fain e. Păi o supă, tata. O supă, un ceai.
Da, băgăm la un grătărel, la cam un scan mare carne. Înținge grătarul. Nu e prea ok folosit un șoarice acolo între haine, dar... Ne oprim un pic cu bunica. Da? Le dăm la copii să mănânce și după aia... Terminăm cu curățenia și după ce aia, că... E ora 1, trebuie să le dăm să mănânce. Da, nu ne putem apuca de toate treburile odată. Terminăm cu curățenia Zic și... mai întâi să mănânce copiii și pe aia Și după ce aia, și atunci că le terminăm. După ce mănâncă copiii, trebuie să mănânce copiii. Trebuie să mănânce, dar să gătăm odată, să ieșim. Terminăm, nu mai avem așa mult. Nu, mai dat un pic mop, uite, ziceți că mai este păienje pe acolo, să-i ștergem, să terminăm odată. Terminăm. Haideți mai întâi să mănânce copiii și... Să descurcă. Foarte bine, dar toate le începe și nu le termină. Când am plecat de acolo, nu am terminat în casă curățenia, plecat să dai mâncare la copii, nu am terminat o venită înapoi. În ciuda diferențelor de opinie, totuși soacra lui Petre este prezentă și ea la prânzul copiilor. Să critique sau să ajute, rămâne de văzut. Păi, dar nu mai primești nimic. Hai să primești ceva. Care și-a mâncat la grădi și David, dacă îi tot cu laptele în gură, altceva nu prea mănâncă. Hai, uite avionul, vine avionul. Pune-mi. Bravo. Hai să făcăm oțel amândoi. După părerea mea, ar fi trebuit să gata curățenia în casă și după aceea să meargă la copii să le dea mâncare. Poziționarea doamnei Marilena este în continuare critică, dar chiar și așa, de voie de nevoie sau de jenă, o ajută pe Mari la curățenia care ia amploare. Contează să speli o perdea, să o parfumezi, lingeria de pe pat, pereții spălați din când în când. Eu zic că am reușit să scot mirosul ăla. Este ziua 5-a, iar la Orșova Ionuț își petrece din ce în ce mai mult timp în fața blocului. Mai timidă din fire, Adriana, dincolo de greșelile făcute, încearcă să facă în așa fel să fie bine. Dar totul depinde de relaționarea cu Eve. Ce faci? Și când mă ajut și pe mine la curățenia? Îți strângi și tu jucăriile ca să mă ajuți. De fapt trebuie să le strângi, ce mai te întreb? Că numai eu singură ce mă fac în toată casa? Unde e tati? Și ce face? Foarte bine. Uite, eu mături, tu sunt jucăriile, bine? Acum, strâng jucăriile. Vrei? Și unde-i? Vrei să mergem la topogan? Eve, vrei să mergem? Nu, du-te că nu mai mergem, treaba ta. Nu o să mai merg la niciun topogan. Cred că nu învață nimeni pe fetiță să-și pună lucrurile și să-și le aranjeze sau să facă ceva care să ajute. Pur și simplu, o să vină și nu o să mai merg cu ea la topogan să se dea. Și dacă mă gândesc bine, o să iau și pe Chisimisi. Adriana nu reușește nici să se impună, nici să-și o apropie pe Eve. În lipsă de idei se apucă și mai conștiincios de curățenie. Dar nici asta nu e bine, pentru că pierde din vedere alte aspecte. În momentul ăsta de față, Eve a fugit din casă, da? Păi da. Eu am fost la parte. Eve stă aici. Ce trimiți eu la aici? Așa, e regulamentul tău în care ai spus Eve să nu mai fugă din casă. Da, da. De ce a fugit Eve din casă? O vine după jucăria ei. Eu n-am lăsat-o. Pur și simplu, am ținut de ușă, dar n-am mai putut să o țin. Vino eu. În momentul ăsta, ce pot să spun eu? Da, a impus un regulament pe care eu îi respect și vreau să se țină de regulament. Deci eu am spus până pleacă de aici, vreau să rămână prieten. Sper să reușească. Hai să strâng jucăriile. Vrei să mergem la topogan după aia? Atunci trebuie să mă ajut să strângem jucăriile. Îl iei și pe Pisi-Misi. Cred că prea ai să fac toate poftele și prea răsfățată. Asta e părerea mea. Și la CIP suntem pe regulamentul mamei de schimb, cum s-ar spune, iar asta implică o vizită a copiilor în cabinetul stomatologic, prima pe care o fac, un pic târzior. Să sperăm că cei doi băieți nu au de suferit din pricina asta. O să te rog să deschizi gurița, doar ne uităm la dințișori. Mare guriță, avem aici carii dentare, la nivelul dinților temporari, vor trebui tratate, dar având în vedere că e prima vizită la medicul stomatolog, începem printr-o igienizare profesională. O să-i spălăm puțin dințișorii cu pastă și o periuță, bine? Ia uite ce frumos facem și uite cum se curăță dinții. Mare guriță, mare. Peste tot sunt probleme, din păcate, la nivelul întregii țări. Am văzut,
am colegi și din alte județe și din rural și din mediul urban cu care vorbesc și toți ne confruntăm cu carii la dinți temporari, care n-ar trebui să fie dacă avem o igienă corespunzătoare. Mai facem un pic? Nu mai vrei. Data viitoare când vin, promis că mă lași în spate. Un pic, o să ne spună și acasă, da? E foarte important să le ajutați, să se spele. Sper să se țină de acum încolo de programări la stomatologie, să prevină carile, nu să le trateze. Este mai greu de tratat. Ne uităm și la dinții tăi. Nu a fost Rareș. Nu te-a durut nimic, așa? Mai ai venit? Da. Bine. De seară ne spălăm pe dinți, da? El câți ani are? Și 7 luni. Va trebui să încercați să spălați și pe el. Normal, dinții spală de când derupe primul. Când apare primul dințișor, trebuie începută și igiena, da. Deschide gurița. Da, uite că ai și cu dințișor. Deocamdată nu sunt stricați. Aici te-ai lovit, ai căzut. Da. Căzut vreodată? Am căzut jos. Pe greție și rămas. O fractură micuță acolo. Dar sunt dinți temporari, se vor schimba. Sperăm să te rupă ceilalți. Cel mic nu are carii, dar la celelalte cu băiețeni s-au văzut procese carioase care nu sunt foarte grave, dar trebuie tratate. Revenim la Orșova, unde misiunea Adrianei este ca până la final să facă în așa fel încât Eve să o asculte. Pare simplu, însă nu este deloc așa când subiectul este o fetiță cu mare personalitate. Tu ești norocoasă, Eve, că ai jucării, dar trebuie să ai grijă de ele și să le aduni, să le pui la locul lor. Bine? După ce iei și iepurele ăla și îl pui... Nu știu unde e. Vrei tu, unde e locul lui? Eu știu unde e. Acolo jos? Astea unde e locul lor? Păi, hai! Păi uite, și eu te ajut. Ia uite. Ebe, asta unde e locul lui? Asta? Asta ce-i? Păi și aici stă? La frigider. Hai, ia-le și hai să mergem. Ia poza și hai să mergem la frigider să o pui. Vii? S-a făcut un prim pas, mititel ce-i drept, însă el pare uriaș dacă ne gândim la ce s-a întâmplat până acum. Apreciez că măcar un pic cât de cât o pus mâna și o ridicat câteva jucării. Dacă am păcălit-o eu cu recompensa cu topoganul. Gata, bine că m-ai ajutat tu. La curăție. Ce avem noi aici? O îmbrățișare? Să fie oare a Eva? Așa se pare. Poate vedem și un pupic. Păcat că Ionuț nu este de față la prima izbândă adevărată a mamei de schimb. Trebuie să mergem la topogan, ia. Așa-i? Ia figură. Dacă mai mă ajut și tu să mai faci treaba. Văd că ești Udă. și pe aici. Peste tot. E cald aici la voi. Mergem afară atunci. Așa pare cald. Rareș, ce faci? Dar și-a făcut cacapoliți. Da? Bravo, hai să popăm. O nouă dimineață la CIB, acolo unde avem un tată chiar implicat și o mamă de schimb care vrea să aducă, pe cât posibil, niște schimbări în ceea ce îi privește pe copii. Îi urăm succes! Haide, da, zi acum. O să spun, uite acum spune. Chiar așa un pic. Hai că dăm și... Mari insistă și scopul ei este să le schimbe copiilor obiceiul alimentar al micului dejun. De ce? Nu e cu lapte, ăsta nu e lapte. Este o cremă așa de copii. Hai să vezi ce bună e. Da? Da. Iară. Hai să vezi ce bun e. Hai. Hai că are vitamine. Hai. Haide. Hai, papă, să te văd. Da, papă. Ia. Cacao Ia cu să lapte. vezi. Hai, e suc de care îți place ție. Hai. Ce bună e. Hai, da. Hai să vedem. Haide. Mama, ce bună e. Păi de ce E nu? foarte bun. Hai să popăm ca să plecăm la plimbare. Ai mai fost la topogane? Spune că nu. Nu? Ia. Hai, iau, da. O guriță să vezi cum e. Hai, da, te las în pace, da, să pap. O carne. Vino aici să Hai să mâncăm acum încercăm cereale. cerealele alea.
fetița lui mami, tot așa papă, uite. Da, și fata mea papă la fel. Niciu. Papă la mângurița? Nu vrei aurțel? Ia uite cu biscuiți, vezi? Bă, papă tot cu mâna, da. Hai ce bun e. Hai că e bun. Și fata mea papă din asta. Bă, papă Și tot. tu papă, singur? Papă singur. Hai, papă. Ia lingurița. Hai că după aia mergem la plimbare. Așa. Mergem la leagăne. Ce bun e. Așa-i? Papă tot. La Orșova, Adriana pare mai stăpână pe ea însuși și dincolo de treburile casei își face timp și pentru Eve, mai ales că a realizat că perseverența este cheia succesului. Ce face, Eve? Te-ai pictat? Ești o pisică. Vai, ce frumos arăt. Mă faci pe mine? Mă faci frumos. Măcar. Pe mine ce mă faci? Ce o pisică? Așa te-ai pictat și de ziua ta? Cu ruj mă faci pe frunte? Da. Doamne, ferește. Eve, gata. Stai că ești gata. Serios. Nu-i vina tine la salon dacă mă faci urâtă. Acum să te urci la Uite, mi-ai zbiera. Doamne, ferește. Jocul a fost cheia relaționării, iar răbdarea și insistența au fost mijloacele. Și iată că atunci când nimeni nu mai credea, Adriana a reușit să se apropie de Eve, iar Ionuț trebuie să vadă asta. Bună! Ce părere? Eve, ce ești? Pisicuță, ce ești? Și Adriana, ce ești? Tigru. Tigre? O pisică Deci în mai... momentul ăsta de față, fii atent aici, Eve, ce poți tu să faci cu măr? Să o iei de mână la topogan. Doamne, În parc, ferie, așa. mă duc așa. Arată și tu la copii cum ai desenat. Da. Uite, treabă. Astăzi am avut o zi bună și eu cu Eve, m-am copilărit și eu puțin, așa în felul ăsta am reușit să ne mai împrietenim puțin, zic eu. Tot despre joacă este vorba și în județul Alba, acolo unde, datorită lui Mari, David și Rareș ajung pentru prima oară la un loc de joacă adevărat, iar tatăl este cât se poate de deschis la așa ceva. Aici e în parc, văzut? O să te urci la Parc. Haide, să facem o poză acolo cu copiii, la baloane. Hai să vedem, avem și noi loc? Nu vine a crede că pe aici, Rareș, pe aici, pe scări, copiii nu știu ce e aia. Leagă în parc, topogan. Haide, hai că te ține, hai. Îți place? Haide, mai o dată, hai. Tur aici. Bravo! Mai o dată! Se joacă, sunt o grămadă de copii pe aici. Frumos, la noi sus, la munte, acolo, nu. Este așa ceva. Ține-i mâna sus. Upa, bravo! Repede la leagăn. Hai, haide! Frumos. Le place și la copii. Și a fost o idee bună a lui mami de schimb pentru Așa? treaba asta, că ne-au adus aici. Ce ți bine? Nu te-ai mai dat niciodată? Nu? Rareș? Îți place aici? Mai vii? Chiar le place. Să simt foarte bine aici. Încep. Weekend, așa, duminica în special, să venim aici cu amândoi, cu băieții și cu nevasta. Tot aici îți place mai mult. Asta îi spune lui tata să-ți ia un topogan. Sunt foarte încântată că am reușit să scot pe Rareș și pe David în parc. Da, ce te-ai udat. S-a plăcut Rareș? Sper de acum încolo să fie un obicei în familie, măcar o dată pe săptămână. Este ultima zi a schimbului de mame, în care Adriana s-a trezit de dimineață și abia așteaptă să ajungă la familia ei. Pleacă după o săptămână grea cu greșeli și puține reușite. A fost tratată uneori mai dur, dar nu pare să aibă vreo ranchiună, iar de Eve se desparte așa cum se cuvine. Hai, Eve, sper să fii cu minte și să asculți pe mami. Am pupat-o și nu mai trezim, să mai doarmă puțin, să se odihnească. Nu mai vine atunci, o să lași eu cu mama soacră, hai să te ajut la mână. Să rămână drum bun, mulțumim, sănătate. Sănătate și Doamne ajută. La revedere. Doamne ajută, mulțumim. La revedere, drum bun să aveți. mulțumesc. Să aveți grijă de fetiță, de soț.
fiu de la noi. Cred că la 5 eram trează, înaintea cocoșului. La revedere și drum bun. La revedere. Și vă așteptăm să mai veniți la noi. Să fii cu minte, da? Gândul la fata mea, la familia mea, la toți ai de casă. Sănătate și ai de acasă și la părinți și la toți. Sănătate, Doamne la toți. Doamne ajută. Bun. Mulțumesc, foarte turbin. Fărări cu mânuța, papa. Papa. Drum bun să aduceți pe mami. Viața familiilor va reveni curând în firescul lor, dar până atunci mai sunt emoții, gânduri și replici care se vor spuse, principii de apărat și poate greșeli de motivat. Întâlnirea celor patru are loc la Haței. Ai emoții? Foarte bună. Wow. Și eu de-abia apuc. Abia aștept să te primești. Abia aștept să văd. Tu? Și eu. Da? Ți-a fost doar de ea? Am văzut, uite, vezi că ți-a adus flori. Wow. Da, dormit? Câte o zi, da, câte una, nu. Ce-ați făcut? N-ați avut timp. Ați fost cu vitele? Ei, La n-am masă. Și ora de somn? Cum a fost la inspecția casei? Pânza de pe ea în jănela de gât. Am dansat cu ea. Am găsit un șoricel în haine. Am găsit o pastilă de șoricei lângă bătuțul copilului. Dacă, Doamne ferește, o înghițea. Și cu curățenia. Mama ta spunea că n-aveți timp, că este mult de lucru. Am văzut și eu că este, dar când au vrut să facem curat, s-a putut. Cuprinși încă de emoția revederii, cei patru se îndreaptă spre un local unde va avea loc discuția finală. Adriana, cum a fost la mine acasă? A fost bine, a fost frumos, am găsit totul aranjat, pus la punct, fiecare la locul lui. Ceva ce nu ți-a plăcut? Am văzut la Eve că mai are câte o vorbă mai urât, adică se mai scapă și apă câte o vorbă. Ce învață pe la grădi? Da. Da. Și cu alergat afară, o alergat de una singură, că a văzut un cățel pe acolo, pe la gunoaie, pe la... Și-a trecut strada singură? Da, adică nu, am fugit după ea, dar n-am lăsat-o să nu fie supravegheată. Și de-aia am zis că mai bine să încăim ușa să nu mă iasă ea singură. Și la magazin am zis că... Em không còn yêu, em rời xa anh sống thế nào đây nếu như một ngày hết duyên người ơi, đừng buồn em nhé, không còn bên nhau, nói thế nào đây cũng khiến trái tim đau. Cố giữ lấy hạnh phúc trong tầm tay, ước mong gì chỉ ước bên nhau. Pânza de pe ea în jănela de gât. Am dansat cu ea. Dar hainele în dulap, iar haine murdare cu haine curate, amestecate, azvârâite. Sunt foarte multe, nu neapărat murdare, dar sunt multe, n-avem unde le pune toate. Am scos eu multe murdare. Da? Da, separat, le-am aranjat. Am găsit un șoricel în haine. Mickey Mouse, da. Am găsit o pastilă de șoricei lângă bătuțul copilului. Dacă, Doamne ferește, o înghițea. Este periculos. Da, nu prea stau în casă și nu prea stau singur. Da, uite cum mi-ai lăsat
bărbați singuri în cameră, dormind, se trezesc și umblă pe jos. Da, nu e ok, dar... Trebuie avut mai multă grijă la asta. Tu, ca mamă și ca femeie, ar trebui mai mult să fii prin casă, cu copiii, cu curățenia, cu mâncarea. Nu mi-a venit a crede că copiii voștri n-au fost niciodată în parc, nu s-au dat într-un leagăn, într-un topogan. Și cu curățenia. Mama ta spunea că n-aveți timp, că este mult de lucru. Am văzut și eu că este, dar când am vrut eu să facem curat, s-a putut. Tata a stat cu copiii și eu cu mama ta am făcut. Și dacă se menține, nu ți-a mult timp. În ciuda tensiunii create la masă, cei patru se despart cu un gest frumos, ciocnind un pahar cu vin, iar apoi fiecare cuplu se întoarce acasă. Maria are parte de o primire emoționantă. Să fiu primită în felul ăsta acasă. Și Eve, că mi-a simțit lipsa, mă bucur, sper să fiu un pic mai cu mine. A fost frumoasă experiența asta. M-am simțit bine acolo unde am fost, toate că au fost munci grele la câmp, la animale, dar a fost frumos. Oameni primitori. Adriana revine și ea acasă, în tradiționalul ei sat de munte, acolo unde o așteaptă cu dragoste copiii, părinții și bunica. Un farmec există peste tot. Cele bune trebuie prețuite, iar cele mai puțin bune îndreptate. Așa e în viață. Experiența a fost frumoasă, a fost bine, că am mai văzut și eu cum e în alte familii, alte locuri noi, să prețuiesc mai mult ceea ce am. Cum e la noi, așa, parcă nu-i pe nicăieri, atmosfera. Vrei să mai facem, mami? Vrei? Da. Cu fetița ei? Fetița ei mai rea. Eu am zis că rare și rău. Da, nu mai zic. Și mai rea, așa? Nu mai zic. Mi-a plăcut. Îmi pare bine că am acceptat și am mers. Invit și pe alte mămici să meargă, să vadă cum e. Mi se pare o experiență bună de viață, că, nu știu, înveți să prețuiești mai mult ceea ce ai. Adriana ne-a spus că după experiența schimbului de mame își apreciază mai mult propria familie. Mama crede că nu s-a putut apropia mai mult de Evelin pentru că fetița e prea răsfățată. Întâmplarea cu periuța de dinți a fost pusă pe seama stresului legat de participarea la emisiune. Lui Petre i s-a părut că Mari e o fire mult prea comodă pentru viața la țară. Mari susține că cei din CIP nu știu să-și organizeze timpul și munca. Ea consideră că lui Rareș și David, părinții ar trebui să le acorde mai multă atenție. Cele două familii păstrează legătura. Mă, Murica, după cafea, pune mâna pe țâță, ia. Nu ștergi, nu te uita, Viorele, la mine, vină încoace. Scuze. Ce să zic? Am vrea că e ciocolată, dragul, dacă ia. Dar e bună, să știi că e fină. Nu americanii mănâncă eu. Da? Păi și atunci de ce le dai la vaci? Sunt americanosa. Da? Au, lupul meu! Cu 4 picioare, n-ai măricioare. Păi așa, păi hai să ieșim de aici, te rog. Dar ce pică de pe la altă. Mă, dar pe de ce n-ai zis că n-ai nici tel, mă, dar pe astea lucruri trebuie făcute. Deci tragi. Ea merge singură, că ea știe ea. Noi stăm la bancă și nu merg după ea. Da, a dormit? Am mai dormit. La prânz a reușit să doarmă? Câte o zi, da, câte una, nu. N-am avut noi timp să reușim să o culcăm, că ea, cred că adormea mai greu, dar... Ce ați făcut de n-ați avut timp? Ați fost cu vitele? N-am avut. Am fost noi prin oraș, am vizitat, am fost cu barca, am fost cu vaporașul, am fost sus în deale la... Și ora de somn? Cum a fost la inspecția casei, la noi, poate ori mai fost lucruri ne la locul lor, dar... Am intrat în casă, a fost un miros greu. Și în camera copiilor nu era cu curățenie. Pânza de pe ea în janela de gât. Am dansat cu ea.
Da, le-am separat, le-am aranjat. Am găsit un șoricel în haine. Mickey Mouse, da. Am găsit o pastilă de șoricei lângă bătuțul copilului. Dacă, Doamne ferește, o înghițea. Este periculos. Da, nu prea stau în casă și nu prea stau singur. Da, uite cum i mai lăsat singur în cameră, dormind, se trezesc și umblă pe jos. Da, nu e ok, dar trebuie avut mai multă grijă la asta. Tu, ca mamă și ca femeie, ar trebui mai mult să fii prin casă, cu copiii, cu curățenia, cu mâncarea. Nu mi-a venit a crede că copiii voștri n-au fost niciodată în parc, nu s-au dat într-un leagăn, într-un topogan. Și cu curățenia. Mama ta spunea că n-aveți timp, că este mult de lucru. Am văzut și eu că este, dar când am vrut eu să facem curat, s-a putut. Tata a stat cu copiii și eu cu mama ta am făcut. Și dacă se menține, nu ți-a mult timp. În ciuda tensiunii create la masă, cei patru se despart cu un gest frumos, ciocnind un pahar cu vin, iar apoi fiecare cuplu se întoarce acasă. Maria are parte de o primire emoționantă. Să fiu primită în felul ăsta acasă. Și Eve, că mi-a simțit lipsa, mă bucur, sper să fiu un pic mai cu mine. A fost frumoasă experiența asta. M-am simțit bine acolo unde am fost, toate că au fost munci grele la câmp, la animale, dar a fost frumos. Oameni primitori. Adriana revine și acasă, în tradiționalul ei sat de munte, acolo unde o așteaptă cu dragoste copiii, părinții și bunica. Un farmec există peste tot. Cele bune trebuie prețuite, iar cele mai puțin bune îndreptate. Așa e în viață. Experiența a fost frumoasă, a fost bine, că am mai văzut și eu cum e în alte familii, alte locuri noi, să prețuiesc mai mult ceea ce am. Cum e la noi, așa, parcă nu-i pe nicăieri, atmosfera. Vrei să mai facem, mami? Vrei? Da. Cu fetița ei? Fetița ei mai rea. Eu am zis că rare și rău. Da, nu mai zic. Sunt și mai rea, așa? Nu mai zic. Mi-a plăcut. Îmi pare bine că am acceptat și am mers. Invit și pe alte mămici să meargă, să vadă cum e. Mi se pare o experiență bună de viață, că, nu știu, înveți să prețuiești mai mult ceea ce ai. Adriana ne-a spus că după experiența schimbului de mame își apreciază mai mult propria familie. Mama crede că nu s-a putut apropia mai mult de Evelin pentru că fetița e prea răsfățată. Întâmplarea cu periuța de dinți a fost pusă pe seama stresului legat de participarea la emisiune. Lui Petre i s-a părut că Mari e o fire mult prea comodă pentru viața la țară. Mari susține că cei din CIP nu știu să-și organizeze timpul și munca. Ea consideră că lui Rareș și David, părinții ar trebui să le acorde mai multă atenție. Cele două familii păstrează legătura. Mă, Murica, după cafea, pune mâna pe șiță, ia. Nu ștergi, nu te uita, Viorele, la mine, vină încoace. Scuze. Ce să zic? Am vrea de ciocolată, dragul tati, ia. Dar e bună, să știi că e fină. Nu americanii mănâncă eu. Da? Păi și atunci de ce le dai la vaci? Sunt americănoasă. Da? Au, lupul meu. Cu 4 picioare, n-ai măricioare. Păi așa, păi hai să ieșim de aici, te rog. Dar ce pică de pe o la altă. Mă, dar pe de ce n-ai zis că n-ai niște el, mă, dar pe...